Recunosc dacă mă prind. Te pun pe YouTube, Gheorghe. Păi mai fă o dată. Hai, fă să te pun pe YouTube să vedeți. Mă bag pe net, ce pe care... Dă-te Marinei. Faceți, mă, amândoi. Hai, pune bumnec. O bag pe net. Dă-te jos după el, bă! Așa zis, ia-te cu gaz. Un bubu. Bă, dă-te jos după el, bă, că e mai ușor așa. Băi, băiete, 2 milioane jumate un copil. Facem tot pe aici. Cine e ăla care vine în prezidat? Adice, mă, adice. Dacă vine poliția, mă bucur. Care crezi, mă, că e dintre toți? Dă-te, Gheorghe! Bă, radă inima, măi! Bă, radă inima, mă! Mice, dai tu, Mice! Nu, bă, nu! Nu-ți folosim. Bă, nu mai da! Lasă-mă acolo! Lasă-mă acolo! Bă, că să negrește unghia pe locul ăla. Nu, băiate, că e plină cu nisip. Mai spune în frână, băi, Spiro. Te oprește mult aia. Acum cade în cur când dă. Să poți, băi! Nu cazi în cur, să mamă, de ce nu te acolo. E Victor care strecă. Sunt eu, Brenene, ia-ți-o afară, râs. Ia fi atent.